scris în cartea Cutați, un proiect inedit, un proiect foarte necesar societății românești, pentru că, așa cum am zis-o de ani de zile la Itsy Bitsy, un copil are și o mamă și un tată și amândoi trebuie să se implice în egală măsură în educația lui. Și părinții din România, mai ales tații, cred că au nevoie de ceva inspirație. Așa că bine ai venit, Florin Hălălău, scriitor, și haide să vedem ce proiect minunat ai copt acolo împreună cu alți tați. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație, mă bucur să stăm de vorbă. Și aș începe, chiar că mă bucur să stăm de vorbă, pentru că am o amintire foarte frumoasă legată de postul de radio Itsy Bitsy. Atunci când a apărut, cred că eu am ascultat prin 2007 prima dată Itsy Bitsy. Fata mea era deja mai mare, avea 12 ani, dar băiatul de 3 ani, care a început chiar în acel an grădinița, întotdeauna când mergeam împreună dimineața, ascultam o mașină radio Itsy Bitsy și el era încântat. Îi plăceau personajele de acolo, ne amintim de celebrul personaj Zăpă și știu că a și sunat odată la radio și a reușit să intre în direct cu prezentatorii emisiunii. Mă bucur, Florin, uite, nu știu dacă știi, dar am și un băiat de 17 ani, Teodor, deci avem băieți de aceeași vârstă. De aceeași vârstă. Da, fata ta e mare, Cătălina are 26 de ani, fata mea e și mare, are doar 20 de ani, împlinește în curând. Da, avem copii. Să ne trăiască. Generație, da, să ne trăiască. Florin, ai împărtășit foarte frumos din experiența ta de tată de doi copii în cartea Cutați. Felicitări! Și în același timp ai scris acolo că ai reușit să fii un tată implicat, dar nu ai renunțat la pasiunile tale și la interesele tale, activitățile tale. Cum ai reușit? În momentul când am devenit tată, eu am devenit mai bogat devenind tată. Deci copiii niciodată nu m-au încurcat în ceea ce am vrut să fac și am avut de făcut în viață. Întotdeauna copiii de la început s-au integrat perfect în programul meu, astfel încât am reușit să le împac pe toate, sigur, cu ajutorul major al soției mele, Diana, care a avut partea cea mai grea de tras în creșterea copiilor. Am văzut acolo în scrierile tale că joaca și jocurile constituie un secret în relația dintre tine și copii, un secret al succesului. Ce alte lucruri, în afară de joacă și jocuri, mai obișnuiești să faci cu ei? Ce pasiuni ai reușit să le stârnești lor? Cum i-ai inspirat pe copiii tăi? Pasiunea pentru citit, pe care am împărtășit-o amândurora și amândoi au început de mici să citească și treptat să își facă un obicei al lor fără să mai țină cont de noi treaba asta. Cătălina a început cu seria Roald Dahl, pe care l-am descoperit și noi atunci, iar cu cel mic, cu Felix, apărea o enciclopedie Disney de care noi ne-am legat foarte mult și chiar până să învețe să citească, îi citam eu și ne uitam pe fotografii și îi plăcea foarte mult treaba asta. Apoi plimbările. Să ne plimbăm, să le arăt orașul, să mergem în afară orașului, să vedem, să descoperim diferite zone din țară și despre care le povesteam câte ceva, inclusiv din experiența mea de copil, când mergeam cu părinții și tata îmi explica istoria locurilor prin care treceam. Da. Copiii au crescut, dar tu tot tată rămâi. Cum vă petreceți timpul împreună astăzi, când ei sunt mari? Păi, da, s-au schimbat vremurile de când sunt ei mari. Cătălina deja nu mai locuiește cu noi, dar vorbim foarte des și ne vedem destul de des, poate nu atât de des cât mi-aș dori, dar ne vedem. Felix face școală online acum, e clasa a 10-a, e destul de prins că el învață după amiaza, eu lucrez dimineața, deci ne întâlnim seara să mai discutăm despre ce am făcut peste zi
Și sigur, în perioada asta pandemiei a fost mai greu cu ieșitul, dar sper să recuperăm cât de curând. Da, înțeleg totuși că vă înțeliți seara și discutați câte un pic, ceea ce mi se pare foarte important. Discutăm despre ce am făcut și ce am mai aflat peste zi, sigur că da. Uite, voi reveni la carte. Scriai acolo în carte un lucru care e ciudat, sună ciudat. Te relaxau ședințele cu părinții. Cum vine asta? Da, ședințele cu părinții întotdeauna mi-au plăcut. Acum nu se mai fac și iată, am pierdut o bună ocazie de a mă relaxa. Mi-au plăcut ședințele cu părinții. Reacționam cu ceilalți părinți care veneau, cei mai apropiați, părinții prietenilor lor. Da, mă relaxau, aflam ce se întâmplă la școală, puteam să ne spunem părerile despre cum să meargă lucrurile mai bine. Dirigintele pe care le-au avut copiii mei au fost niște profesoare foarte bune și psihologi buni. De aceea m-am simțit întotdeauna bine. Bine, ca paranteză, faptul că ei erau lăudați, că învățau bine, că erau copii cu minți, asta contribuia la starea mea de bine. Da, da, da. Tu ai știut așa, intuitiv, cum să fii tată dintotdeauna sau ai învățat de la ai tăi sau cum, de unde ți-ai luat inspirație și putere să fii un tată bun? Sper că sunt un tată bun. Cred că am învățat și de la părinții mei și cred eu că genetic avem pregătirea asta de părinți în noi. În momentul când se întâmplă să devenim părinți, lucrurile astea ies la iveală și ne ajută să ne comportăm cum trebuie cu copiii noștri. Cred că e o chestie genetică pentru om de a fi părinte. Până la urmă, după părerea mea, e unul dintre rosturile cele mai importante ale vieții noastre. Spune-mi, e diferit să fii tată de fată față de a fi tată de băiat? Nu mi se pare. E foarte plăcut pentru că fetele și băieții cresc în feluri diferite, se maturizează la vârste diferite. Dar fundamental nu sunt diferențe, pentru că trebuie să ai grijă de ei, trebuie să fii ocrotitor cu ei, să îi vezi mai la început mai de aproape, cu timpul să iei o distanță, dar totuși să fii cu ochii pe ei și să le urmărești creșterea. Da. Uite, mă gândeam acum, ascultându-te, că și eu și tu facem parte din generația X și generația asta are niște specificități așa și mă gândesc când eram eu mamă tânără, soțul meu se mergea foarte mult la serviciu și acasă când venea doar se mai juca cu copiii. Altceva nu prea făcea și a început să se implice când copiii au fost un pic mai măricei, nu chiar bebeluși. Tu te-ai implicat din prima zi când au venit acasă sau poate chiar din intrauterin sau nu știu cum a fost la tine implicarea ca tată? Când ai vibrat prima dată și cum a continuat? Poate și eu nu am fost extrem de prezent în primii ani. Tot așa, și eu cu serviciu, poate veneam mai târziu, au fost niște perioade mai complicate, veneam chiar seara acasă și pur și simplu cădeam de când intram pe ușe. Dar de pe la grădiniță și apoi la în primele clase la școală, implicarea mea într-adevăr a crescut. Și mi-a plăcut să fac lecții cu ei la începutul școlii, în primele clase, mai mult în școala primară. După aceea au trecut cam pe cont propriu fiecare. Am înțeles. Ce sfat le-ai dat taților din ziua de astăzi? Nu știu dacă ar fi să le împărtășești ceva din experiența ta, din ce ai făcut sau din ce n-ai făcut, ca să le fie mai ușor ca tați, să aibă o relație mai bună cu copiilor. Greu să dai sfaturi altora.
fiecare cum simte. Dacă ar fi să dau un sfat, ar fi să se implice cât mai mult în viața copiilor, să îi îndrume, să le simtă prezența. Copiii să le simtă prezența ca tată în viața lor, pentru că e foarte important să știe că există o persoană la care pot apela oricând, pe care o pot întreba orice și pe care se pot bizui și în copilărie și mai târziu. Pentru că, până la urmă, ei rămân copiii noștri toată viața și când vor fi adulți în toată puterea. Da, așa e. Cum ai primit propunerea asta de la editură de a scrie un text despre tine ca tată? Să dezvălui amănunte din viața ta de părinte? Cu surprindere și cu emoție. Când am primit propunerea de la Robert Bălan, cel care a gândit tot proiectul ăsta, știam câte ceva despre piesa lui de teatru, Cocoțați pe schele, și m-am bucurat că a apelat și la mine să pot să-mi împărtășesc această experiență. Și nu mi-a fost greu să scriu într-un timp relativ scurt, deadline-ul era destul de aproape, așa că m-am mobilizat și sper că am reușit să transmit cât mai mult din ceea ce am vrut să spun despre experiența aceasta formidabilă. Spune-mi, copiii tăi, Felix, Cătălina, au citit textul? Ți-au dat un feedback? Da, la noi în familie, faptul că și Cătălina e scriitor și Diana la fel, noi ne citim textele înainte de a le publica. Și inclusiv Felix, care nu se ocupă de literatură, dar care citește. Și nu știu dacă au spus-o doar așa ca să mă menajeze că e un text bun, dar am avut reacții pozitive din partea lor și din partea Dianei. Da, dar dincolo de reacțiile pe care le-au avut de calitatea scriitorii, despre ce ai povestit acolo, așa se vede și prin ochii lor, adică e ok, ți-au validat. Da, m-au validat. Mai ales că i-am căutat să, în textul ăsta la sfârșit, să arăt puțin cum mă văd copiii pe mine și am avut cele două amintiri foarte dragi mie despre relația mea cu copiii. Da, mă bucur, Florin, că ai făcut parte din proiectul ăsta și că, uite, există așa o carte cu tați, de folos, sper eu, taților din societatea actuală, care au mare, mare nevoie să construiască relații solide cu copiii lor. Și îți mulțumesc pentru întâlnirea de astăzi. Ne apropiem de final. Dacă vrei să mai completezi cu ceva, acum e momentul. Îți mulțumesc și eu pentru invitație, mi-a făcut mare plăcere să discutăm și îți mulțumesc pentru postul de radio ITBC încă o dată, pentru că l-ai bucurat pe Felix într-o perioadă a lui minunată de grădiniță, când abia aștepta să asculte postul tău de radio. Cu drag, pentru că asta am vrut să fim, un loc de joacă nemaipomenit, interactiv pentru copii și un adevărat ajutor pentru părinți. Și dacă tu spui asta, înseamnă că cât de cât ne-a ieșit. Nouă ne-a fost de ajutor. Mulțumesc. Mulțumesc așadar, Florin Hălălău, scriitor, pentru această discuție și sunt sigură că mulți tați care vor urmări discuția noastră vor fi inspirați. Mulțumesc. Pe curând. Mulțumesc și eu, Nadia.